Ar fi putut să fie ceva de suflet, dar este ceva de suflet. Ar fi putut să fie ceva liric, dar este ceva liric. Ar fi putut să fie armonie, dar este armonie. Ar fi putut să fie ceva frumos. În pula mea frumos n-a fost să fie. Pentru toate jartelele, jarteluțele și celelalte panorame masculine, feminine sau între, n-am văzut sub soare atâta depravare. Mereu când bârligare, definiție lichea. O asbânduioșare, poveste dormitoare, cu voce bocitoare, morții mătii de jardea. Zici că banii în buzunar, dați mâna după dar. Zici că nu vrei ajutor, doar un bine făcător. Zici că vrei să ne întâlnim, să vorbim, să plănuim. Morți mătii, zic așa, du-te mă.